Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună cafea Dalgona, cea mai fină și mai cremoasă cafea pe care o veți gusta. Ați văzut-o peste tot pe internet, iar acum este momentul să vă arăt și varianta mea. Pentru această rețetă vom avea nevoie de ingrediente în cantități egale. În cazul meu am 6 linguri de cafea instant, 6 linguri de apă fierbinte și 6 linguri de zahăr. În plus, vom avea nevoie și de lapte fierbinte pentru a servi cafeaua. Această rețetă de cafea Dalgona sau cafea cremoasă este foarte ușoară. În primul rând, aveți nevoie de cafea instant sau de nes. Nu este bună cafeaua măcinată, așa că trebuie neapărat să fie una instant. Peste ea vom adăuga zahăr, poate să fie zahăr tost, poate să fie zahăr pudră, și apă fierbinte. După cum v-am spus, aveți nevoie de cantități egale, deci dacă puneți o lingură de cafea, veți pune o lingură de zahăr și o lingură de apă fierbinte. Vom mixa acum toate ingredientele până când vom obține o spumă consistentă. Eu voi folosi un mixer electric, însă puteți folosi și un tel, doar că va dura un pic mai mult toată operațiunea. După ce am mixat foarte bine toate ingredientele, cam așa va trebui să arate, o spumă tare care nu cade din tel. Dacă vom întoarce acest bol, veți observa că nu cade. Deci putem să ținem așa la nesfârșit pentru că va rămâne în acest bol. Atât de tare trebuie să fie spuma de cafea. Trebuie să fie lucioasă și să aibă această culoare cafeniu deschis. Pentru a servi cafeaua, vom începe cu varianta clasică, așa că voi pune lapte cald într-un pahar. Iar deasupra laptelui vom pune din crema de cafea. Puneți mai multă sau mai puțină, în funcție de cât de tare vreți să fie cafeaua voastră. Această cafea este incredibil de fină și de cremoasă. Dacă vreți să faceți varianta rece, puneți pur și simplu lapte rece și cuburi de gheață. Mie îmi place foarte tare varianta caldă cu lapte fierbinte. Pentru că este post, vă voi arăta o altă variantă, cea cu lapte de migdale, pe care îl voi pune într-o ceașcă pentru cafea. Iar deasupra laptelui voi pune din crema de cafea. Și aceasta este varianta de post cu lapte de migdale. Pentru iubitorii de ciocolată vom face și o variantă moca, adică vom adăuga în crema de cafea puțină cacao, eu am aici o linguriță, însă puteți pune după gust. Amestecăm foarte ușor și cacao. Crema își va pierde puțin din volum, dar nu este nicio problemă. După ce am încorporat foarte bine și cacao, voi pune lapte într-o ceașcă. Iar deasupra voi pune crema de cafea cu cacao, adică crema moca. Și aceasta este cea de-a treia variantă de cafea Dalgona. Dragii mei, aceasta a fost rețeta mea de cafea Dalgona. Avem aici cele trei variante, cea clasică, cea de post și cea moca. Ați văzut că este o rețetă foarte simplă, este cea mai cremoasă și mai spumoasă cafea pe care am băut-o până acum și este de-a dreptul delicioasă. Pentru a o servi, trebuie doar să amestecați foarte bine cu o lingură, iar la nevoie mai puteți adăuga zahăr. Sper din suflet să vă placă și vouă această rețetă, să o încercați cu drag și să ne arătați și nouă poze cu variantele voastre de cafea Dalgona.